Salut și bine v-am o serie în care cred că va dura foarte puțin, cred că maxim 10 episoade, nu știu, în care în Minecraft ne jucăm, am luat eu o mapă de pe un site, what the fuck, o mapă de pe site în care se numește Stranded Deep. Nu știu dacă multă lume știe jocul ăla, eu sincer am jucat și mi-am făcut o bază gigantică, dar parcă a fost în trecut de Raft. Ăla de jocul Raft a fost în trecut de multe. Deci, vedeți, reguli, mergem în față pentru reguli. Ok, deci, să jucăm cu Peaceful. Ceva. Cade. Bun. Deci, noi ne-am prăbușit. Zice și aici, welcome to Stranded Deep. Hai să luăm patul. Nu știu dacă o să mai găsim pat. Avem o căsuță acolo. Ok. Hai să luăm trestia și să mergem la insula cealaltă, unde era o căsuță. Cred că acolo voi găsi. Da, și în Stranded Deep normal găseai vapoare de sum. Era fain. Și amuzant. Aveți și un partener rechin care te urmărea, dar din câte vedeți, sunt. Și cea mai joasă atitudine e asta, în care de sub te vultul. Deci e făcută pe flat. Dar să faci pe flat atât de multă apă. Wow, stai că deja exagerăm, dar am văzut un gest. Deja exagerăm, dar what, să faci așa? Pe flat? Cred că îți va lua ani. Vă zic eu, ani. Da. Nebun. Uite-te vorba la asta! Băi, porcule! Ăștia mici au ceva obsesie. Uite. Da. Am luat eu tot ce era aici. Am un topor, niște înflinte în stil, 7 carne de porc, 2 semințe de-astea torțe și 13 cărbuni. Și era și ăsta. Și 3 ouă de vaci. Știu, dar nu e exact ca în Stranded Deep. Fiindcă acolo era un rechin, aici că e rechin. Eu sunt rechin. Ok. Bun. Ok. Da. Porcii, oile astea sunt nebune. Vă zic pe acum. Cred că o să fac casa aici. Nu știu. O să stai din acest minunat copac. Nu cred, a zis să jucăm pe Peaceful. Și ăsta nu-i Peaceful. Că am văzut cum i-a scăzut din Hunger. Ok. Așteptăm. Nu înțeleg de ce mie mi se deschide asta așa greu. O să bag cu cheat-urile. Da, am nevoie de cheat. What? Băieți, voi vedeți că e lemn. Ce cu lemnul ăsta? Că meu, că mă uit la cred că e un avion. În fine. Astea sunt lemn. Nu sunt importante, n-au nici păcă un pic de valoare, dar în fine. Sunt și ele bune. Ok. Da. Îmi place să e? Adică nu putem mina să chestii de genul, fiindcă e făcută pe flat. Da. E bun și așa pe flat, dar... Am zis, uitați. Am spăm încolo, că am de gând să sparg fenul. Vedeți? Așa mai la final. Vedeți? Dacă spargem ăsta, vedeți? Voi. Da.
Cea mai nașpa mapă. Eu nu putem mina. Bun. Nu putem mina. Nașpa. Cred că o să revenim la... Cred că o să începem Sky-uri normale. Da. Ok. În fine. Cam atât cu acest episod, a fost mai scurt, doar să vă prezint această mapă. Dacă mă plăcut un like, o să continui, dacă nu, iau altă mapă și jucăm alta. Pa, pa!